Hello, hello! Continuăm cu partea a doua de prezentare a șenilatei. Cum vă ziceam și în prima parte, ea vine complet dezasamblată. Atenție, șenilele, partea de cauciucată este tot așa de mai multe bucăți. Se prind prin niște cârlige care intră în niște găuri. Eu am folosit și niște glue pentru a ține mai bine, pentru o aderență mai bună, pentru a nu se desprinde când e sarcina mai mare. Particulul core se conectează la un telefon cu Android. Telefonul este pe post de server, Particle Core este pe post de client, folosește librăriile lor de TCP client. Avantajul este că nu am nevoie de IP-uri. Îl folosește pe Android ca gateway și atunci așa singura adresa de gateway și pe aia folosește, doar portul îmi trebuia, mă rog, în cazul meu 1, 2, 3, 4. Atenție la baterie, motoarele consumă destul de mult. Este posibil că dacă creșteți foarte mult turația motoarelor electrice să faceți stall. Mi s-a întâmplat. Bateria trebuie să fie destul de potentă. Cutia de viteză vine dezasamblată, atenție mare, asamblarea se face cu instrucțiuni de pe internet. Altfel nu știu dacă o să vă descurcați, mie mi-a fost greu, aproape imposibil, fără instrucțiuni. Așa. Semnalizatoarele, am folosit mai nou un cablu în acesta retractabil pentru a nu folosi cablurile acelea foarte lungi. Vreau doar să vă arăt în seara asta cam cum se comportă la manevre așa pe suprafațe întinse, rămânând ca în partea a treia să vă arăt cum se comportă pe planuri înclinate, obstacole și așa mai departe. Hai să încercăm, să dăm puțin în drumul, să vedem. Fac înainte. Curbă. Înainte. Creștem puțin viteza. Vedeți că observă. Dreapta. Înainte. Stop. Stânga, de exemplu. Fac. Uitați-o. Scădem turația. Stop. Înainte. Așa. Cam asta este. Se comportă destul de bine. Atenție la partea de Spark. Când faceți programare, atenție la client. Știți că are un număr redus de clienți și dacă tindem ceva pe aici, dacă nu sunteți atent, nu o să mai cupleze la telefon. Ok, aș putea să zic că e destul de interesant. Nu știu cum ar fi interesant să fie avut niște motoare mai puternice sau să fie așa în aer liber, nu-mi dau seama. Nu pare prea pregătit pentru așa ceva. E destul de sensibil. Cam asta este. O să continuăm cu partea a treia, în care vom vedea cum se comportă pe planuri înclinate. Am uitat, v-am zis și în prima parte, LED-ul acesta albastru, dacă îl observați aici, mi-arată sincronizarea cu telefonul mobil. De exemplu, acum îi dau disable, pac. Atenție la programarea Spark-ului. Eu, pe perioada în care am conexiune validă între Spark și telefonul mobil, am dezactivat cloud-ul. De-abia după ce pierde legătura la telefon, încearcă să reconecteze la cloud. De ce? În momentul în care păstrați legătura cu cloud-ul, puneți șenilata în mișcare și dacă el pierde legătura cu cloud-ul sau se întâmplă ceva, programul se suspendă, nu se mai execută până când nu rea legătura cu cloud-ul, ceea ce e un dezavantaj. Și atunci am dezactivat conexiunea cu cloud-ul, Keep Alive-ul, da? El își execută programul, când dezactivez eu programul, el se reconectează la cloud. De ce? Pentru a face update în continuare de firmware aveți nevoie, una dintre soluții este să faceți prin Up on the Air, adică să folosiți cloud-ul pentru programarea de firmware noi, de programe noi. Se mai poate folosi și versiunea cu NetBeans sau o programare locală cu Particle CLI, dar eu deocamdată n-am folosit-o
și atunci am nevoie de cloud, de conexiune la cloud. Dacă ați apucat să dezactivați cloud și prin program nu refaceți conexiunea la cloud, după aceea nu trebuie să faceți update-uri de firmware, trebuie să faceți reset la firmware inițial și mai departe. Ok, ne vedem în partea a treia. Bye bye!